Salut și bine v-am găsit la un nou match de Bedwars. Mamă, stai că să pic prin hartă. Sunt alături de Răzvan, din păcate nu suntem în aceeași echipă. El este la White. Suntem numai noi de că restul alte treburi. Și de ce nu? Nu? Eu zic că merge, eu zic că e tank rău. Așa, gata. Voi cum mai sunteți? Deci, pe cine? Pe aia, XX Leo PVP XD XX. Cel mai nume tank dintre nume. Bă, s-a schimbat ăsta, ești prost? Păi s-a schimbat, normal, că de-aia mi-am și ales eu din greșeală echipă White și de-aia mă dau cu asta. Bine, oricum ne dădea în echipe diferite pentru că efectiv n-am. Nu, s-a schimbat altceva. S-a schimbat shop-ul. Bă, normal mă, că s-a adăugat și hărți noi. Bă, de când? Viitorul! Viitorul! Hai, ce era să pic din cauza ăsta care lag. Băi, pe noi. Bă, să fii sincer, eu nu vin. Deci poți să-l omori. Da, tu vii. Da, el vine. Păi da, tu-l omori pe el, eu scap. Eu bine, tu bine. Și gata. Ce mai faci, băi, vecine? Bă, nu prea multe. Hai că ești vecin, dacă e. Viitorul. Eu face Nu, ăsta, bă, ai un coechipier super gay. De ce? Nu știe să se bată. Dar fuge. Trecu că vine red pe mine, ești prost. Karma. Ăsta nu lua ceva în considerare. Că eu știu schema lui. Manevră. Manevră! Da, la red e singur numai. Au venit frasul mai mare care știe să dea cu sabia. Iar veniți pe noi. Nu. Ba da. Păi eu nu, dar omoară-l pe prostul ăla, dă-i să zacă. Mamă, când și-o plătit netul ăsta, se născuse. Ai văzut și tu? Atunci și-o plătit ultima oară netul. Vezi că vine... Nu veni pe noi că... Reșu. Am înțeles. Cine, Reșu? Da, mă, ceva pe ei. Mă piși pe ei. Mânca-mi-ați. Și acum vine și gay-ul tău de coechipier. Am vrut să zic cum e. Dar nici n-a chef să mă bag pe el. Hop. Uite ce rici are omul. Bă, și-o mai plăti netul dacă e. Așa. Da și unul, nu știu care. Tentachion. PVP, Rich plus net plătit când s-a născut. Banii din pensia lui bunica. Eu face viitorul. Păi și ăsta vere are un lag de să-mi bag piciorul. Ăla care l-am aruncat. Să teleportezi cumva la tine. Ăla pe care l-am aruncat, fratele meu. Tu știi ce lag are? Da, tu nu vezi ce coechipier bun ai, că numai cu lagul mă. Da, l-am văzut. Eu l-am văzut de când a început să construiască, că nu mergeam lângă el, că mi-era frică că mă pușcă. Că păi știi pic care e pe chestia? El a sărit peste mine și dintr-o dată îl văd că e în spatele meu. Ia uite mă, pun la tine eu văzându-l în aer. Vedeți că vin ăștia de la roșu pe voi. Să fie sănătoși, că n-am blocuri. Și să bloca serverul. Dar ne cumpărăm. Bă, să bloca serverul. Și s-a blocat ție serverul. Și-a revenit. Nu, stăteau ei pe loc. N-a văzut part și ăștia patul. Cum se cheme Ștefania Maria? Nume de retardată. Retardatule, Na, tu l-ai văzut pe ăsta ce netare? Văd. Mulțumim, Gamester, ai crescut niște copii. Mamă. Am încercat. Nu te du pe el, mă. O spar drumul. Viitorul. Vezi că vine pe tine. Sări pe el. Dacă pierzi, închei filmarea.
Încheie filmarea și iau de la capăt. Nu închei, ce? Dar tu crezi că eu fac Acum ca dai și play, voi? bă. Dai play Păi again. stai să-mi dea ăla, că nu-mi dă. Cum nu-ți dă? Nu-mi dă ăla! Ce nu dă? Ce? Aia de 1, 2... A, gata. Ce-am făcut? Ce ai făcut? Ce-am făcut? De unde vrei să știu? Păi nu pot să mi-aleg ăștia, bă. Ce? Să Nu schimbi? pot să-i dau play again. You died, you can... dă-i leave. Dă-i slash leave tu. Așa, și acum dai play. Pișa și pe Game Store. Ai auzit, bă, a, uitați-l pe Răzvan aici. Mamă, gata, ne-a băgat la roșu. Sexy lady, ce? Ne-a băgat la roșu. Păi vezi că eu nu-s cu tine. A, ba da. Păi ba da, ne-a băgat, mă. A, deci mai Bă, nu stai poți să-ți puțin. alegi Ce echipa. Da. Ce skin am? Ăla, cu negru și cu roșu. Ei. Și tu, skin-ul tău normal, nu e ștrum. Mamă, uite ce Dar tu mapă cum urâtă. îmi vezi mie skin-ul? Bă, pe Skywars, dacă e să mă teleportez pe tine, îți văd capul de ștrum. Dar eu skin-ul ăsta, alții mi-l văd ștrum, fratele meu, și nu înțeleg de ce. Păi, chestia e că pe Skywars, dacă mă teleportez la tine, da. Și dacă ștrum. vii normal? Și dacă mă uit acum normal la tine, iau Nu, dacă vii normal, fără să-ți dai teleport. Păi nu, gen, așa are la teleport. Gen, îți mai multe Da, capuri acolo capul, și da, capul da. tău e de ștrum. Am înțeles. Viitorul! Mamă, stai că iar nu era să pic prin hartă. Uite ce mapă urâtă. Ia stai Dă să cât de tot departe să duci. A, știu harta aia cu pianul. E aia cu pianul? Da, e un pian. Hai să vezi Nu. de sus. Hai sus! Hai sus! Și uite-te la ăla. A, și gen midul e o chitară, am înțeles. Da? Da. Gen un ukulele de la. Cred că da. Titanii! Na, te descurci. Titanii suntem noi! Titanii! Ce să fac Dacă eu? suntem noi titani. Nu știu, eu mă duc pe diamante. Să mă piși pe gura ta, așa, la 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 la. Mamă, ce talent. Născut, băi! Păi, tu și născutul. Ten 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 ten. Cine știe sunetul să scrie în comentarii. Las că pun eu aici dacă vrei. Perfect. Ia, sunt curios cât costă Team Upgrade-ul. Am înțeles. Deci mapele le-au copiat, totul a schimbat, dar shop-ul nu a putut să-l schimbe. Dar ce schimbă ei shop-ul cumva? Păi pe Hypixel dacă te joci la solo, dacă te joci la duo sau la solo, îți dă exact aceleași upgrade-uri. Aceleași prețuri, gen. Mhm. Viitor. Tibă pe aia de la Pink. Ce cu ei? Vin încoace. Bine, nu încoace, s-au dus la o insulă mai în față. Hai sus! Iisus. Nu turba! O să-mi iau eu armură. Dacă nu te superi. Ia-ți, O să mai iau și niște blocuri. ia-ți. Și o să pun tot ce am aici. Mai e botul ăla pe serverul nostru ăla. Care bot? Botul ăla ce-l A, băga ăla? Mitsu. Nu știu. Vrei să mă uit? Bă, După luăm ce astea de pe terminăm. mine sau de la tu? Bă, vezi că e unul acolo, vezi că e unul acolo, nu muri. Am înțeles. Acum m-a aruncat așa, explică-mi. A de dat unde două vezi tu? săbi, m-a aruncat 5000 de blocuri, tu-i gura lui, trăși pe el. Trăși pe el că ăla are multe și pârnaie. În afară de a te arunca nu știe. Ia vin pe noi. Ia uite bă, vere, construiește și nu știe să construiască. Omoară-l, bine, câte ai? Câte au avut? 4 emeralde, 2 diamante, 3 gold. Bun, perfect. Mai Am strânge picat în void. puține- Cum ai putut așa ceva? Nu știu. Ești prost. Am mai luat 2 emeralde. Da, eu am picat cu alea 4 în voi, ce vrei să fac? Da, și pe cea nu zice nimic. Tu te veți Liniște. alămură.
Dar ce ai vrut acum? Să pun să scrie în chat? Ce ai Nu vrut mai să bine stau punem cu? obsidian. Da, te cred. M-am lămurit și cu obsidianul ăla. Că eram înnebunit. Hai să facem obsidian, că vedem noi la pro playerii aia de Minecraft din 2000 Viitorul. cum se jucau cu obsidian. Dar tu știi că eu mă uitam la ăștia, bă, la YouTube, la lecturatul și la ăștia și tot bădeam, bă, uite-te și tu, ăștia au Minecraft și se joacă Bedwars și din astea, bă, și eu vreau, cum, știi? Și tot Nu aveam știu Minecraft-ul care instalat, dar nu Minecraft. puteam să mă joc, știi? Minigame-urile astea. Până au venit Mati la mine. Da, până au venit Mate și tot zis, bă, știai că poți să te joci Minecraft pe Moca? Nu! Mi-a instalat el launcher-ul și mi-a dat, zic, bă, pe și dacă am Minecraft, nu mă pot juca și eu în Bedwars din astea. Zice, ba da, stai că-ți dau contul meu. Și mi-a dat contul lui, prima fază. Premium. Nu, mă, de T-Launcher. Ah. Și mi-am jucat acolo și după aia am zis, bă, dar... A, n-am mai putut după aia, știi, să... Sau nu mai știu ce s-a Bă, întâmplat. ai mai luat tu... Da, am mai album? luat eu încă un tur. Câte ai? Mai am unul, am avut 4 că le-am dus. Și mi-am făcut eu cont și după aia l-am pierdut, că... Adică l-am pierdut, cred că încă l-am, dar nu mai știu parola, că mi-am pus eu skin-ul pe al numei. Vezi că vine albastru în spate, aqua, fuge. Hai, bă, Fuge la noi, la bază, omul. crezi? 100%. Aruncă-te în void. Nu mă arunc, am 2 emeralde. Da, aia face. Dă-mi-le mie și aruncă-te. Sau Nu te mă, arunca. fugi odată acasă, Nu. că nu faci asta nimic. Da, dar pune TNT. Nu, și-o dat seama că Nici n-are. te-am. A, nu mi-a spart patul, ok. Nu te du pe el. Dă la mine alea. Nu le-o mai spargi, și din ce cauză? Mm. Că nu a avut pickaxe. Na, uite-te și tu cum dă în mine. Omule. Și vezi că nu mai are pat, ai grijă. Că el e pe Uite. viață și pe moarte. Am înțeles. Bă, un hit dacă îi mai de... Eu nu înțeleg ce face ăsta. Bine, mă, tu ești. Dar stai că am Ok, avut bă, lag. dacă- Eu am intrat cumva dacă printre vrei, poți să blocurile pui lui. obsidian pe pat, sau îți iei direct armură, nu știu. Armură, tată, ce obsidian. Gata, și mai luăm 4 de astea și punem și obsidian, da? Să iei și tu diamante Da, pentru să ce mai obsidian? faci ceva acolo. Diamante, păi avem... Unul până. Avem Hai, mult. bă, blue, stai bă, că nu mai e. Stai să fac pod la blue. Păi. Și după aia merem și la ei pe diamante. Dar vezi că e posibil să vină altcineva. Nu fac. Uite-l bă pe ăsta de la green. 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 Prezent! Titanii suntem noi. A, da, și am mai vrut să vă Bună zic că ziua. îmi pare rău că vineri n-am postat, dar m-am simțit rău. Și Răzvan știe. Au avut cancer, cancer. Cancerul mătii l-am avut. N-am avut niciun cancer, bă. Stați chill, că sunt ok. Ajutor, am 3 emeralde pe mid. 4 Așa, chiar. așa și. Unde e faza? Că nu știu faza cu Și ajutor. vine pe mine. Pe noi chiar. Cine vine, mă? Nu mai vine, nu mai vine, nu mai vine. Vezi că poate vine green-ul pe noi. Păi aia zic. Că am cam venit și le-am cam stricat Feng Shui. Feng Shui. Auzi. Oh, yeah. Mai cumpără Bă, mai naiba duce și... cu poțiune pe Bă, ei. cumpără că avem... Cumpără din aia cu 16 sau 12 cât îi și mai 16. pune Ah, pe pat să fie tank. Că eu am adus diamante, avem 7 diamante. da. Bum, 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 bum. Ce da, mă? Bum, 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 bum. Nimic. Am vrut să zic ție să pui, dar după aia am realizat că e video-ul tău. Dacă mai vrei să pui ea de aici. Ia de aici, Bă, că mai n-ai știu cu ce pe și invizibilitate invizibil. pe ei, bă. Pe care, păi? Dar nu știu ce au pe pat. Pe green. Să iei și tu protection. Bă, cred că mă duc pe ei cu invizibilitate. Cât e protection? 5 diamante. Ok. Și dacă tot avem aici 6 emeralde, o să iau și eu 1. A, bă, avem de protection, stai că iau eu acum. Păi știu că avem. Și o să iau și altiță trap. Că de-aia te-am și Vezi că am mai dropat aici.
Eu vreau... Aparent ai nevoie de 2 emeralde. Where is toporul? Toporul. Come with me with topor. Stai că îmi fac full tu. Treci, mă, cu toporul, că nu-ți trebuie altceva decât topor, că mâine te omor. Bine. Let's go, Rush Green. On bomb side green. In the night, Blietsuka, let's go, Rush Big Green. Rush Big Green. Bă, vezi că... Dacă te moară nu vine, mă. Bine, mă, tu ești. Hai că vine și eu la bătaie. Vezi că vine și la altul. Tu bați. Bine? Mai e unul, mai e unul. I-a bătut! M-a bătut că n-am mai știut unde îi. Păi și tu Mamă, ce tu vrei ai să emeralde. facem? Să ne facem defender, să ne facem full de full, extra full și după aia să mergem la bătaie? Da. A, bun, hai atunci pe mid. O, mamă, ce... Aveau 4 obsidian, aveau 4 obsidian. Ne mai trebuie 4 și ne facem full. Da, Oh, bine, poate. vrei să-mi pun acum obsidian? Păi aveau 4 obsidian, nu știu. Bun, ok, mai cumpărăm 4. Hai tu sapi. Eu să Vine white, vine white, vine white. Pe unde? Și pink. În mid unde? Ok. Sunt amândoi după tine, gen? Nu, gen. White-ul fuge. Și pink-ul nu știu ce face. Vrea comenta. Au venit și el pe mine numai așa să vadă cum e, cred. Cum e să dai rush prin YouTuber, este? Hai că Hai bă, că s-au mai pus încă o mai venit o tură de emeralde. Bine. Mă vede aici, antat, zice că nu se bagă, cred. Am 6 până acum. Vezi că o luat și ăla, cred că 2, bă. Ce-o la 2? Emeralde. Nu contează. Pink, let's go, fuck. Oh, fuck your mother. Am lag. Și eu. Cred că toți avem lag. Să zicem. Să zicem că da, să sperăm că nu. Să sperăm că avem toți lag. Hai mă, pe mid, că nu mai pot să mă bag cu ăsta. Păi vină mă acasă. Păi vreau să-l bat, să avem 8. Bă, avem 2 în chestul meu și încă 6. Avem Treci 8 mă deja încoacă, îl acasă. bat. Dar fuge mă și nu pot să-i dau. Eu vreau să mă duc pe Și aici mai pe e tine. și lag. Pe deasupra. Bă, vreau să mă duc pe aici pe cine. Dar vină mă că sunt atât de pârnaie. Bă, poate vrea să te deminească la el. Ca să vină cu echipierul lui prin spatele tău și chiar asta face. Care mă, prostul ăsta. Stai că am băut poțiune. Bă, Și vezi care normal că se e vede. inviz. Vezi care e inviz. Dar nu l-am Cine putut. e inviz? Bă, ăla. I-am dat 2 săbii cât timp își dădea inviz unul și-a luat pic de damage. Dar s-a dus la el la bază. A, am înțeles. Unul de la Vezi că eu ping nu și-a cu dat mine, vezi că eu nu cu inviz. mine. Ce ping, mă, că amândoi sunt cu mine. O picat ăla în void. Păi eu ți-am zis, Psihologic a fost asta, mă. Vii că avem de sabie. Mai avem Pentru? 13. Mamă, ce au bă ăia pe pat? Uite, pentru. Ce au ăia pe pat, mă? Nu știu, dar eu Monstruozitate. zic să ne facem full, așa că na. Bă, cine a făcut chestia aia în sus? Care chestie în sus? Uite. E aici ceva de diamante. Unde, mă? Deasupra la diamantele astea. Oare pot să le sparg? Oh, what the fuck? Le-am activat, este trepul? La cine? La white. Că Hai mă, că pe sunt ei, lumea. unde ești? Îs într-o bază, pe lângă ei. Că m-am făcut L-am full. Am Mhm. mâncat un golden apple. E cantat. Bă, chestia e că ne trebuie multe fire charger. Păi? Pentru că uite ce au pe pat. Tu bați, o sparg. Am Perfect, full da. tool-uri. Dar și eu, aia e chestia. Bă, Hai bă, că bă, bă. nu te băga singur pe el. Hai că l-am Bă, dat bă, bă. jos. Băi băiatule, bă. Da, dar vine fraierul ăla înalt. Sunt în spatele tău. Construiește. Nu tu să construiești, el construiește. Nu mă, știu mă. Eu doar am făcut asta. N-ai un arc. Eu.
Hai bă, fă-și tu aici la pink, că-l țin eu, că n-am blocuri. Construiește la pink. Să merem să luăm un arc să dăm după ei. Poate luăm și niște fire charger. Stai că iau eu, stai că iau eu. Că am în chest multe. Vezi că nu știu ce vrea să fac. Unul nu sus și vrei. unul jos. Construiește, bă! Să construiască. Construiește, bă! Și ce vrei să-i fac? Fugi! Dar nu, că nu construiește pe mine. Cred că se duce undeva pe mid. Aoleu, ce lag are omul. Hai zic. It's my chance! Le spargi patul? Dar e ăsta lag! Ești mai I-am omorât pe amândoi. Sparge-le Nu mai patul. băz. Da, nu, că m-au aruncat în voi. Ah. Dar fii atent, mă, vin acasă. Am arc. Nu-i mai las să plece de pe insulă. Bun, hai că vin eu cu fire charge-uri și TNT-uri. Bine. Bă, Tot beatul. Stai acolo. Stai acolo. Stai acolo. Mi-ajung oare Stai acolo, atât? stai, că stai bine. Ai sabie de diamond. Au gles oamenii. Da, și de aia nu mai pot eu. Fii atent că vin, am 4 TNT-uri și 3 fire charge-uri. Și ce vrei să faci cu ele? Să-i omorâm. Merem. Punem frumos toate astea, mai batem motoră că spârnaie. Spargem glesul 4 și gata. Sit. Sau spargem câteva bucăți de gles înainte. Da, eu te văd că tu încerci să faci, dar vezi că n-am blocuri. Du-te pe drumul normal. Că eu dau cu arcul în ei. Ce încercat ăla să facă? Să mă arunce în puii mei. Și m-au și aruncat. Că nu eram bine pus. Am înțeles. Bă, dar spre Ăsta- enervanți copiii ăștia. Bă, dar ce protection au ăștia de curiozitate? Protection 7? Nu știu, e aici pentru sabie. Bă, pot să-mi iau invizibilitate și le sparg patul. Da, merem amândoi dacă vrei cu invis. Dar eu vreau să le dau și o surpriză. Mai zic cu surpriză. O surpriză, niște fire charge-uri, niște de-astea în gură. Am găsit și eu 5 emeralde aici. Bă, stai să vezi că mă duc la toate bazele. Ce ești nebun la cap? Iau și diamantele. Team upgrade. O să cumpăr Maniac Miner. Spargem repede sau? Da. Pai, ești nebun, bă. E? Ce ești nebun? Păi cred că ajung până la white, până la... prin bazele astea. Astea la ante. Mâine. Nu! Și stai să vezi cât fac. Că le dau la Mâine. fire charge-uri de îi omor. Dacă eu mor cu fire charge, eu merg pe ei. 20 de fire charge-uri ajung? Nu știu dacă strâng atâtea. Am întrebat. Am 3 stack-uri și un pic. Îl văd pe unul, dar mi-e frică, frate, să Nu, merg că pe mă el, duc care pe ei. protection Mă duc 5. pe ei, mă duc pe ei. Îmi iau sabie și poțiune de inviz. Care e fix cât îmi trebuie. Da. Team upgrades? Cât costă? Nu știu. Ce ne punem? Sharpness. Nu se mai Nu poate. știu, dar eu mă duc pe ei cu poțiune. It's a trap, ne-am mai luat odată. It's a trap, gata. Stai bă că am și eu poțiune. Dar lasă-mă să cumpăr niște fire charge-uri. Bă! Mam. Fine, rich, copile. Da. Shout, Ce ai făcut? Ce s-a întâmplat? fine, rich. Ce s-a Era întâmplat? să le sparg patul. Da, și-a activat el rich-ul să-mi dea de la măsa. E, las că vede el. Deci mă duc acum și fac protection 4.
Sunt și generatoarele la level 3, avem 2 generatoare la dispoziție. Avem deja 8 diamante. Mă duc și la În ăla. cât timp se duce blackness-ul? Sunt vreo 10 secunde. Gata, s-a dus. Ce, poți să le spargi patul acum sau? Dacă le spargi patul ești viu. Nu! Da, am dat cu fire charge-uri în ei, mamă, și dacă puneam și TNT-urile. Dar am jucat-o foarte prost că mi-am luat eu damage. Dar fii atent, vino pe la mine, bă. Că nu se așteaptă să-i dăm cu invis pe acolo, pe unde ești tu. Și am și 9 diamante puse pe undeva. Dar nu știu cu ce să ne ducem pe ei, fratele meu, că deja chiar le N-ai oameni. simțiți. Bă, dar ia Poți să și tu știi. sabie. Las că o cumpăr. Uite, mă Las mai că iau bag. eu acum Mă mai protection. bag pe la ăștia, mai bag în ender chest. Mă uit să văd dacă mai au ceva prin chest-uri, n-au nimica. Vezi că avem protection 3. Aia Nu, zic avem tati. Vezi că la ăștia în chest-uri normal am pus eu niște diamante. Nu, mai bine nu le punem încetul normal. Păi le-am pus numai așa, gen. Ah. Hai. Hai că unul deja e plecat, unul e plecat. Dar vine înapoi. Hai. Stai, mă, că eu încă n-am urcat acolo la tine. Are cu echipierul AFK, Dacă l-omori pe ăsta, sparge-le patul. Asta încerc. Bă, sparge-le, mă. Vezi că mă omoară. Bine, mă. Omoară și tu pe el. Și dacă l-omori pe ăsta, îi spargi și cu echipierul instant. Am omor! Bă, bate-l cu pumnul, pe ăla. Bă, l-am omorât pe ăla, știi cum? I-am dat cu TNT, Stai, dar am murit și eu. și reveni, gen. Nu știu, că am murit. Mm. Am murit că mi-am luat și eu Stai, damage de la Stai ăla. să văd câte de astea am. Să-l spargem cu fire charge-uri și TNT-uri? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 TNT-uri și... Stai că mai iau și eu, Și 7 fire charge. Stai că mai iau și eu. Îl bombardăm, dar prima dată punem TNT-urile, fii atent. Bombardăm. Și dăm cu bomba de sare în Europa, că în 100 de oameni 10 sunt puși pe război. Am câștigat la toți compasiunea, dar la noi promisiunea e să începem un război. Stop. Deci ăla-i viu? Ultimul, da. Stai, ăsta e ăla cu care te băteai și tu i-ai omorât cu echipierul înainte, nu? Da, ăsta e la FK, cred că, bă. Atunci îl omorâm cu pumnul. Ce mai... Cu ce cumpăr? TNT-uri cât se poate, nu? Exact. Și orice altceva ce ne-ar putea ajuta. Cu diamantele pe care le-ai luat. Nu mai pot să iau, că 3 emeralde sunt full. Hai să-l batem cu pumnul, bă. Stai, bă, să mai pun ceva enchant. Pune. Dar nu mai pot, îmi trebuie 30, n-am. Mergi mai prost. I-am mai pus 2 TNT-uri. Bă, stai, mă! Bă, nu, că am vrut să-i pun și eu TNT-uri, bă! Păi hai și pune-i. Păi stai că am 7. Lasă-l să-și mai dea un pic rigen. Păi ești, da. Hai, mă, pune-le pe toate, hai. 3, 2, 1, pune-le. Aia zic! Mai ai 5 HP. Știu. Nu, de ce n-am putut să cumpăr? Că am vrut să-ți dau și eu ție. Bine, guys, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Darius, alături de... Am fost Răzvan, subscribe. De Răzvan. La Da, deci uitați-vă frumos la asta, Răzvane. Care? Îți spun și ție canalul de descriere. Unde ești? Ia uite-te la asta. Ce frumos, bă. Da, pe față scrie altceva. Da. Bine, pa.